Nu uitați să vă spălați pe dinți. Hei, salut internet! Ce faci? Nu te-am văzut acolo. Bună, dragi bărboși și bărboase. Mai puțin creepy, poți să spui asta, Mircea? Pot să încerc. Da. Ei, bine ați venit la podcast Comentarii Bărboase, episodul cu numărul 13, care este cu ghinion, după cum... Nu este cu ghinion, e numărul meu norocos. Este numărul tău norocos, da. Deci ar trebui ca să iasă extraordinar astăzi, să fie clar. Este a doua oră când încercăm să filmăm episodul ăsta și este a doua dublă pentru încercarea asta, Mircea, deci cum poți să spui că nu este cu ghinion? Păi, tocmai aia e, poate că a fost cu ghinion și nu a pornit microfonul la început dintr-un ghinion care de fapt se transformă în noroc și dubla 2 o să fie mult mai bună decât dubla 1. Nu că am fi vorbit 20 de minute despre un subiect și după aceea, pac, a trebuit să o luăm de la capăt. Dar o să încercăm să fim la fel de interesați sau poate de fapt nu, mai bine și mult mai interesanți decât am fost în primele 20 de minute. Da. Partea proastă este că rămânem fără bere și nu știu dacă o să putem să ducem o oră cu ce avem în pahare. Hai să ne străduim, nu neapărat o oră, dar măcar 40 de minute, două filmări, eu zic că putem. Da, 20, că avem camera asta proastă care filmează decât 20 de minute pentru că... Da. Episod, comentarii, bărboase, podcast, hashtag, like, subscribe și mulțumim că sunteți aici. Să trecem la proverbiala treabă, Mircea, este așa? Și proverbiala treabă este că până acum am vorbit despre... Până acum, așa e, adevărat. Până acum am vorbit despre... Motivație, Mircea, motivație, am vorbit despre motivație. Și speaker motivațional. Hai să începem de la motivație, Mircea. Da. Tu te consideri că ești un om ușor motivabil? Că eu. Nu mă consider o persoană ușor motivabilă sau influențabilă, cu toate că... Nu, lasă influențabilă, nu vorbim despre influențabilă, vorbim de motivabilă. Adică dacă tu vrei să faci, dacă ai ceva de făcut, cât de ușor îți este să te motivezi să faci acel lucru? Este foarte greu să te motivezi să faci diferite lucruri. De exemplu, încă încerc să mă motivez să merg la sală. Cu toate că am abonamentul deja făcut. Asta cu sala la mine merge, dar cu alte chestii mai problematic. Din când în când. Da. Și de fapt, da, vreau să discutăm despre cărțile de self-help. Mai întâi o întrebare. Așa. De ce crezi că nu reușești să te motivezi? Să faci anumite lucruri? Să o lepre infectă. Nu cred că ăsta este răspunsul cel mai bun. Ăsta cred că e răspunsul cel mai simplu. Vrei să intrăm în filozofie pentru că sunt nihiliști și mi se pare că existența noastră pe pământ este inutilă și tot ce facem degeaba pentru că nu o să ajungem să facem o impresie în viețile cu altor oameni și altor generații care o să vină după noi și după ce murim nu o să-și mai amintească nimeni de noi și noi îi rai sau viață și suntem într-o simulare. Da, și tu ești de fapt o celulă care vine, moare și aia e. Dar sunt curios că în trecut mie mi-ai mai zis și o altă denumire și o altă credință pe care o aveai care nu era nihilistă. Ba da, nihilism este fix nihilism, asta e definiția nihilismului. Nu, asta înțeleg care e definiția nihilismului și ce am spus și acum am înțeles, ăsta este nihilistul. Dar în trecutul mie mi-ai mai zis de altceva care nu era nihilist, era puțin diferit. Și nu mai mi-aduc aminte în momentul ăsta. Era similar cu nihilismul, dar doar similar, adică era altceva cu similarități. Pesimism? Pesimism asta? Nu, pesimist nu cred că ești, că dacă erai pesimist, mai mult ca sigur ar fi fost tragic până acum. De fapt nu sunt pesimist, sunt realist, îmi place să cred că sunt realist, da? Bine, atunci ești pesimist. Da, nu știu la ce alt curent filozofic am mai făcut o referire. Înainte, depinde. Păi, da, atunci dacă tu ești nihilist, înseamnă că e clar că nu o să ai nimic de a face sau nu o să te impresioneze partea de speaker motivațional și de motivație în sine. Păi n-ajunseam până acolo. Păi da, dar făcui legăturile, adică... Dai spoiler în viitor, nu e ok. Păi bine, dar asta vreau să înțeleg, de ce nu? Pentru că mie mi se pare că motivația este un lucru care
de care toți avem nevoie. Unii și-l găsesc Da. foarte ușor, unii o găsesc foarte ușor, alții o găsesc mai greu, unii nu o găsesc niciodată și alții poate că pur și simplu e felul lor de a fi și sunt motivați din prima zi din care s-au născut. Da, ce aș vrea să fiu unul dintre acei oameni. Da, dar întrebarea este, de ce nu? Și De ce nu ce? de ce nu ești unul dintre acei oameni? Așa? Nu știu, pentru că așa m-a programat, Viața? nu știu, poți să mergi pe Dumnezeu sau pe inteligența artificială supremă care a creat Big Bang-ul, nu știu cum vrei tu să o privești. Am înțeles, ar trebui ca să vedem cum facem să dăm de Keanu Reeves ca să ne memorească în această... Keanu Reeves. Matrix, you know? Da, știu Matrix, dar de fapt da. Nu mergem acolo, Mice, nu despre asta era ideea, ideea. Despre, Nu, ideea era despre motivație, da, așa, despre Ok. cărțile motivaționale da, și despre speakerii motivaționali. da, Da? Iar și le luăm pe rând despre cărți, spre exemplu. despre cărți. Mai devreme ai menționat că sunt unele cărți pe care le-ai citit în ultima perioadă și care nu te-au atins în vreun mod aparte. Sunt curios de ce nu te-au atins. Asta a sunat puțin, dar Dar n-am vrut să sune atât de freaky, dar hai partea a doua. Nu știu ce să ți spun, Mircea. Toată chestia asta cu cărțile motivaționale, eu am citit mai multe de-a lungul vieții mele. Așa. Cred că am început prin liceu și cred că prima carte de asta automotivațională pe care am citit-o, dacă mi-amintesc bine, este Secretul. Știi tu, cu puterea atracției, că dacă îți dorești ceva destul de mult, universul va complota ca să-ți ofere acel lucru care recunosc și atunci mi s-a părut un bullshit. Da, eu încă îi cer universului să-mi dea pe Britney Spears când era Britney Spears, tânără și bună, dar nu se întâmplă vreodată. Tu ești de o vârstă cu ele. Ei. Dar, da, de atunci până acum, nu știu, am trecut la chestii puțin mai serioase, că asta cu Secretul sună puțin a mambo-jumbo, sincer să fiu. Nici atunci, pe moment, nu mi se părea ceva plauzibil, adică e doar gândire pozitivă. Dar de atunci, nu știu, am trecut prin mai multe chestii și am citit mai multe tipuri și stiluri de cărți și de ce am venit aici să-ți propun acest subiect, că ultima chestie pe care am citit-o era o carte scrisă în Scoția, în care nu mai îmi amintesc exact cum se numea el, dar cartea se numea Unfuck Yourself, Așa. care pornea de la o premisă puțin mai decentă față de celelalte cărți și fix asta și spunea acolo, că asta nu este încă o altă carte de automotivație și că... Da, nu că asta n-ar spune în cele mai multe cărți. Da, și asta este adevărat. Dar la început mi s-a părut că rezonez mai mult cu gândirea băiatului eluia. Așa. Dar pe măsură ce înaintam în capitole, că avea vreo 8 capitole care erau, nu știu, un fel de 8 pași, ca la alcoolici sau ceva, mi-am dat seama că e... 7 sau 10. Dar Dar oricum, da. mi-am dat seama că era tot același fucking lucru, doar că vorbea el mai slobod sau ceva de genul, folosea mai multe vulgarități și de asta am rezonat eu mai mult cu el, dar până la urmă tot era vorba că ție ce ți se întâmplă în viață, ți se întâmplă pur și simplu, singura chestie pe care tu poți să o schimbi este atitudinea ta față de problemă și că dacă tu ești happy, dacă tu privești problema într-un fel pozitiv și o iei ca, nu știu, o oportunitate sau ceva, să te dezvolți și ceva de genul, dar basically, da, it's still shit. Da, same bullshit. Vreo carte care ți-a făcut plăcere să o citești din asta motivațională și care crezi că totuși te-a influențat într-un oarecare fel? Că zici că ai citit mai mult. Am citit mai multe, nu știu, am cred că vreo 10 pe acasă, adică 10 fizice cumpărate pe care chiar am dat bani ca să le citesc, Așa. pe lângă cele pe care le-am împrumutat de pe internet. Și nu cred că a fost niciuna care să, nu știu, să-mi dea the spark
să-mi arate Nirvana sau cum se zice, nu știu, probabil e și vina mea că sunt puțin ușor pragmatic de felul meu și analizez cam lucrurile și mi-am dat seama că sunt făcute toate pe aceeași structură și probabil, nu știu, spun aceleași lucruri împăturite în alte povești, dar cu alte personaje, alte astea, dar la bază au aceleași chestii, că dacă tu gândești pozitiv și universul o să fie pozitiv. Ai zis de chestia asta că nu te-a făcut niciodată să atingi Nirvana. În primul rând, nu cred că cărțile ăștia sunt făcute ca să atingă careva Nirvana cu ele sau să transcede. Așa, cine știe ce ființă superioară și extraordinară. Nu, cred că astea sunt făcute ca să te motiveze pe moment, pentru că nu cred că motivația este un lucru care să dureze extraordinar de mult doar pentru că ai citit o carte sau doar pentru că ai fost la un seminar sau doar pentru că ai făcut ceva anume în momentul acela. Noi suntem ființe care ne schimbăm foarte ușor și foarte repede. Sentimentele noastre niciodată nu sunt într-o linie dreaptă, sunt într-o buclă. Buclă? Da, o buclă. Bine, nu cred că este cel mai bun cuvânt, mai ales că ar trebui să-mi vină foarte natural, dar în momentul ăsta mă duc la buclă. Ok. Așa. Și sunt foarte multe suișuri și coborâșuri. Așa că ideea de motivație dintr-o carte poate să te motiveze pe moment. Poate să-ți dea impresia că faci ceva în acel moment sau să iei decizia să faci ceva în acel moment. Dar după aceea depinde doar de tine dacă reușești să găsești în motivația aia inițială de fiecare dată când o iei pe o pantă în jos și devii puțin mai down. Te amintești de copiii din Africa care mor de foame și n-au acoperiș deasupra capului și... Nu funcționează asta niciodată. Când eram mic și îmi ziceau ai mei că mănâncă tot ce ai din farfurie, că sunt alții care n-au, chiar nu mi imaginam pe ea care n-au și ar fi fost niște copii mici din Africa care n-au. Și nu cred că este cineva care a zis, mamă, Doamne, nu mai mănânc ultimele 3 mazăre și vreau să le donez la copii din Africa. Nu. Nu la asta mă referam, Mircea, că nu-ți mănânci tu mazăre din farfurie. Mă referam că... Am dat un exemplu. Este un stil de gândire ăsta că ar trebui să fii mulțumit că ai un acoperiș deasupra capului și că ai ce mânca și că, nu știu, oamenii în jur... făcuți să ne mulțumim cu ce avem. Păi da, noi din punct de vedere fizionomic anumite cărți din astea auto-semi-motivaționale îți spun că ar trebui să fii mult, cum îi zice, grateful, what's the word for grateful? Recunoscător. Recunoscător, da, pentru ce ai, pentru că sunt alții care au mai puțin ca tine și o duc mai greu și mor copii în Africa și... Păi da, și în același timp sunt alții care o duc de 10 de ori mai bine ca tine sau de sute sau de mii de ori. La aia nu te gândești. Da, păi, dar depinde în ce direcție privești, nu cred că până la urmă n-ar trebui să te uiți nici în sus, nici în jos, să te uiți la tine și cum poți să-ți îmbunătățești tu viața ta. Uite că te prinsești de chestia asta, ideea de motivațional. That's not what it says in the books, adică eu nu prea am găsit ăsta, că... Nu știu ce cărți ai citit. Trebuie să recunosc că asta ultima, Unfuckable, de care ai spus. Unfuck yourself. Unfuck yourself, Unfuckable, da. Asta cred că e titlul filmului Top Porno sau așa. Mersi, încă nu mi-am făcut un film porno, dar nu o să zic niciodată, nu? Never say never, știi? Da, nu mă lua cu Justin Bieber. Da, eu vreau să dau pe partea de motivațională, dar tu te duci cu mintea la Justin Bieber, asta e trist. Păi el avea melodia cu Never Say Never. Serios? Parcă nu avea. Ceea ce este ciudat, că el spune de 2 ori Never doar în titlul melodiei alea. Anyhow, nu despre asta era vorba mici, asta e de la cine de la cărți. Da, de la cărți. Ideea este... Nu ți se pare că este the Stockholm Syndrome all over again? Că te minți pe tine că ar trebui să fii fericit și îți repeți asta până începi să crești și tu chestia asta, dar deep down, cu adevărat, tu nu ești de fapt fericit? Nu asta este the whole basis? Nu cred că există cineva care să fie fericit dintr-un moment până la finalul vieții. Cum am zis, sunt suișuri și coborâșuri. Ideea este felul în care treci peste acele coborâșuri și cum faci să le suporți, să le înțelegi și să le vezi mai bine.
mai cu atât cum să le asimilezi. Ceea ce cred eu că încearcă să explice prin aceste cărți motivaționale este de fapt felul în care diferite personalități, pentru că fiecare carte are câte o personalitate a ei. Ok. De-aia sunt și de părere că fiecare carte de genul ăsta se emulează pe un anumit tip de personalitate și cum sunt atâtea tipuri de personalitate și atâția oameni pe planeta asta, unii dintre ei trag spre un anumit tip, spre un alt tip și așa mai departe. Dar, ca să revin la subiect, am auzit că spunem chestia asta destul de des, să revin la subiect. Așa. Ideea din spatele cărților motivaționale este că ei își prezintă personalitățile lor și prin personalitățile pe care le prezintă în cartea aia încearcă să se lege de un tip de personalitate din lumea reală. Ei reușind să treacă peste greutățile pe care le expun în acea carte sau anumitele greutăți sau problemele care le-au depășit, încearcă să te inspire pe tine ca și cititor să faci ceea ce au făcut ei sau să îți dai seama că există cineva care a reușit să depășească aceste probleme și că atunci poți și tu. Dar au reușit cu adevărat, Mircea? Asta nu ai de unde să știi. Eu zic că sunt diverse variante. Sunt unii dintre ei care au reușit, alții care doar dau impresia că au reușit, alții care n-au reușit și cărțile lor s-au vândut rapid, după care s-au dus în cap. Mai devreme povesteai despre un tip care reușește să facă chestia asta și să se vândă foarte bine la... Sunt mai mulți, da. Asta așa. era despre Jordan Peterson, zici, nu? Cred că despre, da. Care, da, a scris și niște cărți, dar, nu știu, mai mult, îl văd mai mult ca pe un speaker. Ca pe un speaker. A apărut, da, la foarte multe chestii, gen, e lector sau cum se cheamă pe la ceva, universitatea asta super șmecheră de prin America, a scris cărți, dar a făcut și TED Talks and stuff like that. Da, majoritatea celor care scriu cărți din ăștia motivaționale sunt și speakeri motivaționale, adică merg ca mână în mână. Păi, da, te vinzi pe mai multe platforme, e ok. Păi nu e vorba că te vinzi pe mai multe platforme, e vorba că te vinzi inițial și de acolo mai departe dai și în speaker și în scris carte și mai scris încă o carte și mai făcut încă o prelegere și un TED Talk și așa mai departe. Da, ăsta e un băiat pe care l-am descoperit acum câțiva ani și am urmărit câteva dintre prelegerile astea sau cum se cheamă, conferințe, whatever, când vorbea el despre viață și sensul vieții și univers și cu foarte multe trimiteri la Biblie și chestii din astea. Și la început recunosc că m-a prins puțin. Părea că știe despre ce vorbește și că este destul de inteligent și probabil este, nu pot să neg asta. Dar cu cât am aprofundat materialele lui, gen i-am citit și cartea cu 7 Rules of Life sau mă rog, nu știu câte reguli de ale vieții avea el. Așa. Și m-am uitat că a avut niște apariții pe niște podcasturi și chestiile astea și vorbea și spunea despre experiențele lui. Mi-am dat seama că spune gen același lucru și reia aceleași câteva povești, aceleași câteva idei la care se face tot timpul referință, dar că nu știu, le modifică puțin sau în funcție de asta cumva tot acolo ajunge și la el chiar par scriptate și la un anumit punct gen când vine pe la podcasturi și pe ăsta și îți vorbește despre propria lui viață, îți dai seama că el, adică mie nu mi se pare că a făcut ceva, adică nu este genul de om la care își lua sfaturi de viață, că este la fel ca, mă rog, este și el un alcoolic și cu un afemeiat și cu foarte multe chestii și chichițe și probleme și astea. Și tot ce spune mi se pare că este, nu știu, repetat dinainte, scriptat dinainte și folosește o formulă magică ca să prindă la asta și mai bagă și câte un breakdown de la emoțional și mai plânge câteodată și cumva asta prinde foarte mult, dar din nou o să se oprească camera în curând. Mie mi se pare că Când crezi că se oprește, fă-i tu o pauză și păi acum se oprește.
A few moments later. Așa, 23. Așa, Te grăbești ca să nu termin berea. deci cum spuneam, nu știu exact unde se termină filmarea precedentă. Mi se pare că tot ce spune el este oarecum repetat înainte și până la urmă până și faza când începe el să plângă la anumite faze pe care le povestește din viața lui, gen încercările grele pe care le-a avut. Mi se pare că e totul repetat dinainte și până la urmă îți dai seama că chestia asta pe care el o prezintă până la urmă e un produs, adică el se vinde pe el ca persoană și stilul lui de viață și că faptul că el dacă vine și prezintă ție chestia asta și tu, nu știu, poți să înveți din chestia asta să treci și tu peste problemele lui, dar până la urmă nu mi se pare relevant că suntem diferiți până la urmă și Cum am spus mai devreme, atunci când nu s-a filmat cu sunet, așa, noi ca și oameni avem nevoie de anumite chestii care să ne dea încredere în noi. De multe ori ne îndreptăm către Dumnezeu. that's a whole other discussion, Mircea, hai să nu mergem acolo. Iar în alte cazuri, cum este cu această parte de speaker motivațional, ne îndreptăm către o astfel de idee în care sperăm și ne facem tot felul de gânduri și tot felul de era iară să zic speranțe, nu știu să spun exact ce, dar Nu știu, așteptări la așteptări. da, care uneori sunt împlinite și alteori nu. În momentul în care te duci la un speaker din asta motivațional sau în momentul în care citești o carte din asta, tu speri să primești ceva de acolo. Pleci deja cu gândul că o să primești ceva de acolo. Sunt unele persoane care, plecând pe această premisă și nimerindu-se oarecum în același spectru pe care îl are și speakerul sau scriitorul, așa, reușesc să ia această chestie ca pe un lucru extraordinar de inspirațional. Și atunci devine și foarte motivațional. Sunt oameni care după ce au fost la tot felul de ședințe sau nu ședințe, cum se spune, la seminarii al unui speaker motivațional, au reușit să-și întoarcă complet viața la 180 de grade. Ceea ce este oarecum un lucru extraordinar de bun. Dar nu toți oamenii pot să facă chestia asta pentru că nu este pentru toți. Depinde de tine cum vezi lucrurile astea și cum le percepi și de viața și de personalitatea ta. Deci tu vrei să spui că este problema mea, că analizez mult prea mult lucrurile și mi-am dat seama că este o formulă magică la mijloc și că toate chestiile astea și cărțile și astea sunt construite pe aceeași structură ca să vândă. Depinde ce să plieze la majoritatea oamenilor, dar eu nefiind parte din majoritatea asta, că sunt special, ce-i drept, nu sunt influențat și mi-e trebuie ceva mai mult de atât. Hai ca să vă dau un exemplu mai clar. Te rog. Unul dintre speakerii motivaționali sau cărțile motivaționale care mie mi-au plăcut, așa, au fost cărțile lui Doamne Dumnezeule, Kiyosaki? Nu Kiyosaki. Acum nu știu ce mai citești în timpul tău liber, Mircea. Pune pauză, că mă enervez dacă nu mi-aduc aminte. Nu punem pauză, Mircea, gândește-te, stoarce-ți creierul al tău. Numele îmi răsuna undeva în creier, da, fix înainte de a mă apuca să vorbesc. Nu-mi dau seama de ce în momentul ăsta a dispărut complet. Era Ion, Gheorghe, Vasile, Dumitru. Hai, Mircea, știu că poți. Nu, că o să scot mobilul. Până își dă seama, Mircea, vreau să vă mulțumesc că sunteți aici și vă uitați la acest minunat episod din podcast, hashtag comentarii bărboase, hashtag podcast, hashtag. Și nu uitați să dați un like și un subscribe și dacă toți sunteți aici și un comentariu și spuneți-ne ce părere aveți voi despre speaker motivațional și cărți de automotivare și self-help și chestiile astea și dacă chiar funcționează adică dacă chiar funcționează și sunt eu defect sau chiar sunt o porcărie și am eu dreptate ca de obicei. Și Tu vorbești acolo. Păi încerc, dar nu știu ce să mai mint oamenii. Ați văzut
Meciul de Tony Robbins. Așa, Tony Robbins. God Foarte damn it, frumos nu meciul de cred. aseară, oricare fi fost ăla. Nu e de parcă ar fi cel mai mare speaker motivațional din lume și care a câștigat cei mai mulți bani din chestia asta, dar pur și simplu în momentul ăla aveam un mare lapsus și nu reușeam să-mi aduc aminte numele lui de nicio culoare. Am citit și Kiyosaki, am citit și Tony Robbins Așa. din simplul motiv că vorbeau despre bani și este un Bani. lucru care mă interesează. Kiyosaki, recunosc, cartea lui cu tată bogat, tată sărac, nu mi s-a părut wow de nicio culoare. În schimb, cărțile lui Tony Robbins pe partea de bani și de investiții financiare în timp mi s-au părut destul de spot on, chiar geniale, aș spune. Cu exemple, inclusiv cu adrese de la site-uri și de la firme de investiții la finalul cărții, ceea De ce acum nu deja ai tu- mai întâlnit pe nicăieri. Asta tu vorbești de cărți de financial advice, nu Nu, vorbești... pentru că în sine este o carte motivațională. Ok. Iar Tony Robbins, ca și persoană, este un speaker motivațional. Că omul a reușit ca să se îndrepte către mai multe arii, aia e partea a doua. Dar, citind cartea, mi s-a părut genială. Mai departe, am zis, băi, cum ar fi dacă aș vedea și eu măcar să mă uit la Aș vedea. Aș vedea și eu. O filmare sau un filmuleț de la unul dintre multele lui seminarii. Și atunci știu că a apărut pe Netflix I Am Not Your Guru. Și m-am uitat la el. Nu pot spune că m-a mișcat în mod extraordinar, dar am zis, hai totuși să mergem și mai departe. Și cum intrasem pe Facebook și dădusem like la pagina Tony Robbins și mai departe, așa, au postat acolo că poți să te înscrii la niște seminarii online, gratuit, după care mai departe, dacă vrei să mergi, poți să faci chestia asta și desigur să plătești. Sumele nu sunt mici, sumele sunt de drept, din punctul meu de vedere sunt fenomenale. Pentru noi români să dai 5.000 de euro pentru un seminar e mult. Jesus, da. Erau și mai ieftine, dar unul care să prinzi ceva pe acolo, cam pe acolo ajungea. Așa. Și m-am uitat, trebuie să recunosc că singurul lucru, în afară de faptul că în momentul în care începeau cu o tipă care sărea pe acolo și arăta foarte bine, nu m-a impresionat cu nimic. Erau, exact cum ai zis și tu, niște chestii de motivație pe moment. Te făceau să faci niște lucruri care îți creșteau în momentul ăla tensiunea sau îți puneau sângele în mișcare. După care încercau într-un fel sau într-altul să te facă să bine, nu să te facă, să te motiveze. Dar iarăși acest lucru depindea de la om la om. Pentru că, de exemplu, pe mine nu m-au atins de nicio culoare chestiile alea. Sincer să fiu, cum au zis și tu, nu mi s-a părut ceva mare chestie de ele, mi s-a părut ceva foarte simplu și foarte ceva pentru consumatorism. Basic. Dar, în schimb, mă uitam la persoanele de mai erau acolo live. Și erau unele dintre ele care erau extraordinar de entuziasmate cu fiecare lucru, cu fiecare cuvânt, cu fiecare speaker care urma și care era înaintea lui Tony Robbins, pentru că cumva creșteau așteptările Erau... la rând până când intra Tony Erau Robbins. opener, da, și... Exact. Ca până la urmă e un până când showbiz. Metallica mai cântă un Exact. cargo și un... E un showbiz. E normal. Dar nici în momentul în care venea Tony Robbins și vorbea, nu mi s-a părut ceva wow. În schimb, erau oameni care în momentul ăla cred că și-ar fi dat și viața numai ca să fi fost în aceeași cameră sau măcar să vorbească one-on-one în momentul ăla cu Tony Robbins. Ceea ce mie nu mi s-a părut puțin ciudat. În cel mai slab mod de a o spune. Dar, cum am zis mai devreme, pentru unii chestia asta funcționează. Suntem noi defecti sau sunt ei proști? Nu, Marian, nu. Nu. Repetă, reconfigurează, nu știu, încearcă altfel. Nu e vorba că e cineva prost sau nu. Este vorba că pur și simplu unii răspund bine la chestia asta. Noi nu. E atât de simplu. Nu are legătură cu
cât ești de inteligent sau cât nu ești de inteligent. Pur și simplu, unii pot să facă legăturile din poveștile pe care le aud, alții nu. Ok. Așa. Acum, ca să revin. Uitându-mă la filmul de pe Netflix cu I Am Not Your Guru, așa, acolo observi felul în care funcționează oamenii în momentul în care au un seminar. Pentru că dau multe chestii din behind the scenes și explică unele dintre ele. Nu toate, dar unele dintre ele. Îndeajuns cât să te prinzi că Tony Robbins, fiind cel mai mare din lume care face chestiile astea, avea săli pline cu mii de oameni la propriu, nu 100, nu 200, nu 500, câteva mii, 2-3 mii de oameni. Într-o sală cu 2-3 mii de oameni, numai ca să reușești să-i controlezi pe acele 2-3 mii de un număr atât de mare de oameni, e o performanță, să fim serioși. Pentru că trebuie să-i ții pe toți atenți, să-i ții pe toți engaged într-un fel sau într-altul, trebuie să simtă toți că aparțin de ceva. Bă, nu știu cum să zic, dacă tu dai $5.000 ca să te duci să-l vezi pe un băiat care vorbește, adică poți să fii atent în propria inițiativă. Nu, în spate de tot cred că găseau locurile și la $1.000. Totuși. Ideea este ce făceau oamenii. Asta mi s-a părut genial. Deci în momentul în care te înscriei pentru seminarul lui Tony Robbins, trebuia să completezi niște fișiere cu date personale, cu probleme din viața ta, cu o experiență, cu un ceva. Ei făceau un screening la toate persoanele alea, pentru că omul are un staff imens. Așa. Iar din persoanele respective, găseau persoanele cu care putea să relaționeze cumva. Asta înseamnă că, așa cum am zis mai devreme, cei care ajung speakeri sau cei care scriu unele cărți și ajung după aceea speakeri, trebuie să aibă o experiență neapărată în psihologie. Pentru că altfel nu au cum să relaționeze cu acei oameni, nu au cum să înțeleagă, nu au cum să îi convingă de anumite lucruri sau nu neapărat că să-i convingă, dar să le expună lucrurile în așa fel încât ei să înțeleagă și să îi facă să vadă lucrurile dintr-o altă perspectivă. Pentru că el de fapt asta făcea. Echipa lui a ales mai mulți oameni din public care aveau diferite probleme serioase, foarte serioase, dar care trebuiau cumva discutate și trebuiau cumva atacate. Omul ce a făcut? I-a luat pe fiecare în parte, în mulțime, și i-a făcut să, de fapt în primul rând, i-a făcut să devină extrem de vulnerabil, să-și expună problemele, iar în momentul în care își expuneau problemele, îi aclama pentru faptul că au reușit să recunoască și să povestească despre problemele lor, făcându-i astfel într-un oarecare fel să și le accepte. După care venea partea de motivational, în care încerca să îi ajute și le dădea tot felul de idei de ce ar trebui să facă, cum ar trebui să facă. După care, sau norocul celor care îi ridica în picioare în timpul seminariilor, pentru că de obicei majoritatea dintre ei mai primeau și încă o ședință separată gratuită, care după aceea, desigur că îi ajuta să ajungă mai departe. Și nu cred că asta era scriptat sau ceva dinainte, nu? Persoanele care îi intervieva nu cred că erau scriptate dinainte. Ei chiar sunt destul de convins că persoanele nu știau ce urmează să li se întâmple. Dar nu conta asta, pentru că omul știa cum să vorbească. Omul avea o școală și o experiență de o viață în materie de așa ceva. Și știind felul în care o să reacționeze, pentru că dacă ajungi la nivelul ăla, este imposibil ca să nu ai partea de psihologie bine pusă la punct, sau cum era chestia cu mentalistul. Mentaliști? Mai mult ca sigur are și o școală de genul ăla în spate. Pentru că altfel nu ar putea ca să relaționeze și să aibă un impact atât de mare asupra persoanelor. Și da, în momentul ăla, genul ăsta de persoane se lasă influențate. Cu mine sau cu tine? Nu pot să spun 100% clar că nu ar merge. Depinde dacă ai fi pus în situația aceea. Eu sunt
în proporție de 80% sunt sigur că pe moment ai fi motivat și impresionat până în șirea spinării. Ți s-a ridicat părul pe spate de cât de impresionat ai fi de ce se întâmplă acolo. La cât de reticent sunt eu în general. La cât ești de reticent, cu siguranță ai fi totuși foarte impresionat. Ba da. Diferența este dacă după aceea ai face ceva în direcția care ți se oferă, pentru că îi oferă acolo tot felul de variante. Da. Asta rămâne de văzut. Da. Am să fac puțin foreshadowing sau cum se cheamă. Am să dau spoilere din viitor. Și mâine este 14 februarie. Nu, ieri a fost 14 februarie, mergeam. Ieri, pentru că deși noi filmăm asta duminică 13 februarie, acest episod probabil o să ajungă, o să apară pe internet marți. Mă băgase în ceață grav de tot, deja începusem să cred că mâine, de fapt că suntem astăzi în 15, nu mai eram, Dar nu despre asta era vorba. Vreau să zic că la un moment dat, peste vreo lună, probabil așa, o să avem un invitat, un băiat foarte drăguț, care este antrenor personal, coach din asta sau cum se cheamă. Adică un fel de speaker motivațional, dar mai micut, așa, da, mai mini. Deci și cum îl cheamă pe tip? David Mitran. Din Craiova sau de... Da, din Craiova, încă. Suntem prieten mai vechi, el face chestia asta. Mă rog, o să vedem atunci pe moment, dar spoiler, da, deci dați subscribe ca să vedeți când vorbim cu el. Și o să putem să îl bombardăm pe el cu întrebările noastre astea ca să... Mi-a plăcut că ai ținut acest lucru ascuns de mine până în momentul ăsta. Sper că data viitoare să te văd țopăind de aceea, să pleci cântând așa ca o domniță după ce vorbești cu omul. Hai! Lasă, vreau doar să zic că... Foarte bine, da. Vorbiți, o să putem să... Îi punem și să-i lui, deci o să avem și o părere de expert, adică cineva care este în domeniu și o să aflăm mai multe informații, cum facem noi de obicei, ne dăm noi cu părerea care suntem pe lângă și după aia chemăm pe cineva. Hai să facem un episod scurt, Mircea, că e târziu. Nu să tai partea asta, da. Așa. Este târziu, hai să facem un episod scurt, hai să o lăsăm așa, să o lăsăm aici și să sperăm că am ajuns la o concluzie, n-am ajuns la o concluzie. Păi nu cred că aveai cum să ajungi la o concluzie, pentru că, așa cum am spus, este în funcție de fiecare. Scrieți-ne în comentarii părerile voastre despre subiectul acesta foarte așa și dați un subscribe ca să vedeți că nu o să-l avem și pe acel, ne-am zis numele? Da. O să avem pe David și o să vorbim cu el care este deja speaker și coach și chestii și o să poate să ne dea insight-uri din prisma lui. Iar dacă mai vreți ca să vedeți vreun subiect care vi s-ar părea interesant, discutat de doi bărboși uneori pe lângă, așa, puteți să ne lăsați iarăși în comentarii și există șanse destul de mari ca noi să îl discutăm în următorul sau într-unul din următoarele podcasturi. Și nu uitați să vă spălați pe dinți.